Dai, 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 mișcă-te bine. Dai, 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 mișcă-te ca filme. Dai, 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 mișcă-te mișto. Rupe-te, rupe-te după bijou și ceo. Bum, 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 rugu, dugu, dugu, bum. La mine în apartament. Bum, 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 rugu, dugu, dugu, bum. Zici că e bombardament. Bum, bum, rucu, tucu, tucu, tu, bum. La mine în apartament. Bum, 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 rucu, tucu, tucu, bijou. Mereu e bombardament. Mă cheamă la ea că e nebună și mă ține cât o săptămână. Nevasta mă nu e nare, că plec mereu în deplasare. Iubita mea e periculoasă și să dorm ea nu mă lasă. Mă ține sculat într-una. Ah, ce mă distrez cu nebuna. Bum, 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 rugu, dugu,